Bună ziua și bine v-am regăsit! Astăzi o să ne jucăm Doors cu un coleg de-al meu de la fotbal. Pe nume... Spuneți-mă nume. Denis. Da, scuzați-mă pentru lacune, acesta este avatarul meu. Normal și niște haine de poliție, dar hai să intrăm, Denise. Da. De obicei eu sunt mai înalt, cum am făcut din Avatar. Ok. Ăsta. Poliția, mi-au ăsta. Eu mi-am luat de astea ca să deschid când sunt chei. Pentru chei, înțelegi, bă? Uite, uite-te pe ecranul meu. Bă, că cheia asta. Nu ca să deschizi astea cu lacăte. Nu spun asta. Da, ok. E de copii. De copii. Ferească Dumnezeu. Bine că am mai dreptate pentru că ți-ai tu ca și frate, nu și nici nu s-a speriat. Ignorați ce spune acolo, e doar radio. Bro, am de astea să deschid. Cu Fredra, pune pauză la radio. Da. Bă, hai odată, că nu e nevoie de cheie. Zilnic la toți felul de virusuri la clinica la care lucrezi și totuși nu te lămurești. Iar pe mine imediat mi ia frigul și rățul. Pardon? M-am buguit în tine și tu te-ai buguit în mine și nu mai vedeam nimic. Hai, nu te uita! A, bă, jos. știu asta. Nu l-am văzut, dar mi-a luat un sfert din viață, bro. Uite. Bă, dar sunt prost. Sunt prost. Ține telefonul ăla în mână. Păi vreau să-ți arăt, uite. Bă, frate, ești pe filmare. Da. Ce prost-s. Ia, n-am văzut. Baterie, ai lanternă. Nu, am de-astea. Ok, de crouch. N-am lumină. Ai tu? E și camera de... Scrici? Uită-te, repede, trebuie să fie. Mă uit după el, dar nu e nicăieri, doar dacă face asta. Mă garaj! M-a prins raș! Bă, Veri! Cum a venit raș? Eu de unde să știu, trebuia să te făcească becurile. Da! Da, să Bro. nu dă... Hai, dă-i play again. Bă, frate, Da. Bro. Cum a venit raș? bă, frate, n-a făcut nimic. Da, n-a făcut lumină. Noi de unde să știi? Ok. Bă, ce mie cum a pus să cumpăr? Păi dai cu o bani de Doamne. Dai cu bani de Vere, mi-au luat banii degeaba. Apropo, dacă aveți și TikTok, să căutați Viața unui Fiu. Da. Că am cont de TikTok. YouTube-ul nu mă pasionează. Și să căutați o fată Sara, aia e sorul meu. Bro, nu mai da așa de multe conturi. Hai de-mă odată. Odată chiar filmezi. Da, normal. Bă, frate, eu chiar nu pot să cred. Bă, dacă nu mă crezi, uite-te pe ecranul meu. Da. Ai, ești minune, copilul minune. Hai bă, taci odată. Bă, da, am auzit că la camera 50 trebuie să bagi un cod. Da, nu, la camera 50 figuri. Te trec eu ușor. Deci prost că mai iau după frate meu. Ok, n-am nimic aici. Da, e ceva, trebuie să bagi un cod. Ca să țină figuri. Hai că Bro, de ce m-am ascuns? Hai că Speram că deschid ușa. Ok. Am luat o de-asta, s-a prins. Brichetă. Da, brichetă. Am luat-o de asta. Mă, Vere, iarăși cu cheie. Am dormit. Nici eu. Frate, de câte ori am repetat asta?
Bro, dar de ce tot m-a ascuns sub pace prost? Nu știu și pe mine, dar eu trebuie... Bă, m-am buguit, ajutor! Uite și pe mine mă bagă. M-am buguit, Bă, da. frate, știi ce era tare? Ce? Dacă puteai să faci cumva să mi se vadă și mie ecranul. Da. Chiar era Dar ai putea și tu să filmezi și să-mi trimiți filmare și o postezi și pe canal, pe canalul meu. Ok? Că nu știu. Dacă filmezi, dar trebuie să iei ceva. Dar bă, frate, Am un bandaj, ai tu viață... am full, bă, frate. Ok. Unde e cheia aia? Cred că știu. Cred că pe aici. Bă, era pe masă. Bro, no way! Da, suntem doi proști. efectiv. Bă, ai spus în același timp, ești prost? Hai, mă, gata, vorbește, că nu moare nimeni. Stai, bă, Numele, bă, trebuia să-l spui aici, bro. păi nu contează. Da, prost sunt. Bă, eu. Nu era nimic. Bă, da, am luat, ești prost. Bă, ce vreau că bine era. Eu la fel. Unde mergem? Ai. Pe aici. Am o brichetă. Nu suntem, Nu te uita, nu te uita. de-abia la camera 12, serios. Da. Nu vine nimeni. Mergi. Eu iau bănuți sau ce o fi acolo. Vitamină, chetamină. Nu, dă și mie, dă și Nu pot mie. să-ți dau. Arunc-o atunci. Cum? Arunc-o. Nu merge. No, doamne. Stai, bă, că filmează. Bro, o să iau în celălalt ăsta. Am luat bănuți. Fugi am că luat vine bănuți. Rax. Ești prost? Pe bune? Da. Oh my god. Era un Bă, close frate, call. cât ai riscat. Bă, era un close call. Păi, dar nu mai erau dulape acolo. Ok, hai pe Păi aici. tu, borconezi. Băi. Sertare. Nu, bă. Chetamină dublu. Bro, dă și mie una. Frate, dar nu știu, frate, dar... Dar aruncă... Ia, vine un pic în centru. Aici, uite, vezi că e aici bandaj. Ia, dă mie, că eu n-am Ia. viață. Așa, mersi. Da, n-aveai viața, aveai aproape de tine. Aproape. Oh my god, dar prind bricheta. Bună dimineața! Bună dimineața. Bro, mi s-a ars. Ok. Veni se poate da căciule așa. Nu vine Raș! M-am ascuns. Era Nu, și aici. era și Raș. What the Băi, am hell? trecut. Bro, îți dau... What's that? E să-mi dai revive dacă vrei. Cum? Păi nu știu, cu Robux. N-am văzut. Upsi. Da. Îți bag acasă. Eu mi-am pus motus Robux, așa că... O uit pe tine! Yay! Nu vreau de la fiecare cameră îmi dă. Mă, trebuia să vin să iau lucrurile alea. Bă, și cam acesta a fost locul. Voi a fost Andrei și Denis. Pa, pa! Nu, dar eu n-am murit. Lasă lumea să uite. Bine, mă, mai stăm un pic. Bă, frate, unde e cheia? Dacă ați văzut, a scris... A. S-a fost de rău. E din spate, spate. Bă, când mor terminăm episodul, da? Lanternă! Bă, ce norocos ești. Bă, ce-ai tu cu pe lângă Ei, tine, era bă? ăla, iara aia. Să-ți dau revive, dar nu cum. Că n-ai Robux. Nu mai e Robux. Mi s-a cultivat Robux. Bă, culcați-vă un pic până acum. Scrici? Ia. Oh, mă, da, cum se vede Raș dacă ești în Ce spectator? urât Ești prost? face. Bro, dar cum se vede Raș când ești în Da, spectator? uita și eu. Ce urât face. Da. Bine?
Iarăși? Ia urcă-te. Urcă-te, urcă-te! A 9:45. A, nu e sic, e sic. Timp să-și oprim. Ce număr era? Hai să... Uite, urcă-te sus să vezi ce număr era. Nu mai e! Cred că ăsta e. Nu știu, mă duc cu norocul. Da! Mamă, aici vine sic. Ori e sau nu. Nu cred că e, că n-au fost opișori. Sau nu, că Ba e da. 35. E 33. 30, da. Mama, ți-ai luat vitaminele, nu? Bă, tu îți dai seama dacă îl lași pe sic în fața ta, o să pierzi? Da. Nici n-am avut vitamine când ăsta, adică nu aveam nimic sic când... e sic. Știu, E prea ușor. lanternă, adică lumină. Lumânărică. Da, ok. Bro, iarăși vine Rush. Vine. Bă, dar Folosește și lanterna, bro. Da. Am spus că îl închid când mori. Nu știu, tu mai ține, tu poți să mai ține. Bro, episodul de 12 minute. așa și în normal că fie 2 ore. Așa. Hai că s-a aproape la 50. Nu fac cu telefonul ăla până la... Stai, mă, că filmez. Ok, bro, azi de camera asta știam, dar n-am făcut-o niciodată. Ușor. 49. Stai așa, lasă-i să uite. Da, ok. Dacă nu... Dar nu la 50 e ăsta? Nu, nu. Păi uite aici. E 49 aici. Aici e 50. Aici. Acum 50. Păi am spus că aici e 50. Da, e. Bă, dar ce urât faci, bro. Mergi pe couch. Nu. Stai să aud. De unde e? Ce cauți? Hărți. Trebuie să caut tot hărți. Stai ca 9. Mama, am văzut se apropie de tine. Dacă vrei să vă spun niște luni, Nu prea văd. Nu cred să văd. nu știu eu cine știe ce la vârstă. Am experiență. Dar eu nu, bă, eu nu mai știu ce joc, o să mă mai joc pe Roblox. Bă, nu cred că mai am conexiune la Wi-Fi. Uite, tot mi-arată pe ăsta. Bă.
fost episodul, cu voi a fost Andrei și Denis. ne vedem data viitoare. Pa, pa!